Facem trucuri cu kendama. Bun. Am ieșit. Aproape reușit. De aici, fete. Aproape. Ce s-a auzit? Nu știu ce s-a auzit. Necesar de învățat. Aproape, aproape. Dacă mai țineam puțin acolo, era ok. Bun, acest truc cred că îl știți, care fac eu acum. Cred că nu îl știți. Dar asta să vă arăt o nouă șmecherie care nu știe nimeni. Dar e mai greu, asta e nou inventată de mine. Trebuie să o pui pe asta. Așa. Bun. Asta se face. Opa. Și. Aproape. Am reușit. Dați like și subscribe. Pentru asta am reușit. Și asta a fost bună. Să știți, asta a fost bună și cu mâna stângă, cred că dreaptă nu pot. Aia era sigur, nu pot cu mâna dreaptă. Nu am învățat deloc mâna dreaptă. Decât cu mâna stângă. Și azi vă arăt încă un truc. Țineți bine așa bila și trebuie să o puneți tot aici. Da, dar asta e mai periculoasă. Hai. Fu bună asta. Încă un. Nu mai mi iese. Să fie. Țin mâna așa. Reușit. Asta gata cu kendama. Și așa. O să fie dificil. Deci, mai bine vă asigurați să țineți mâna așa. Numai profesioniștii pot să facă pe asta. Uitați-vă, uite așa. Nu cu mâna asta, că și firea să fie asta. Și mai una și mai dificilă, așa. Să o țin bine. Pentru asta a reușit. Dați like și subscribe. Este. Bun. Și următorul este așa. Țineți mâna așa și trebuie să o puneți așa. Sau nu știu. Sau puteți să o puneți, uitați-vă, uite aici. Uite aici puteți să o puneți. Trebuie cu echilibru. Dar nu reușesc, mă. O să o țin așa. Aproape. Asta să vă arăt o șmecherie. Cred că o știți bine toată lumea. Eu nu știu așa să fie, dar știu una.
Trebuie să oprim. Trebuie să oprim să pui. Ca să înveți. Așa.